Hei, salut și bine v-am găsit la acest prim episod de pe canalul meu de YouTube de Car Parking Multiplayer. Astăzi avem aici un BMW, l-am cumpărat eu ca am 1 milioane și ceva, pot să-mi cumpăra mai multe mașini, doar acesta. Nu o să vă arăt, am încercat asta să-l fac rom și din păcate BMW-ul ăsta s-a dus. Am încercat eu să fac, nu crom pitbull, scuzați-mă, am mai multe mașini, cam toate distruse de mâna mea. Și pe Gania. Da, deci nu contează, nu vă mai arăt acum. Hai că am luat pe ăsta. Am și BMW-ul ăsta. Deci, hai să trecem. O să închid acum să nu se vadă ID-ul meu. Nu credeți că nu vreau să mă joc cu voi sau ceva. O să fac un Q&A în care o să mă joc cu abonații. Nu Q&A, o să ne jucăm așa. Deci pun pauză și intru acum. Da, și intrăm pe deșert acum. Și am văzut acest videoclip lui la Royal și o să încerc să fac și eu chestia asta. Să nu credeți că îl copiez pe Royal. What? Păi, au fost niște mașini câta. What? E una roșie în spatele meu. Uite, mă, s-a dus să repare, mă. Wow, să poate e ceva. Uite, trenul. Bă, deci nu cred că s-a atât de noob. Încât am intrat, deci am intrat pe o linie game. Mi se lăguiește, că filmez cu mobizen. Dar totuși, ăsta de ce a intrat aici? De asta. Deci o să ies. Acum. Uai, că am lag. O să pun pauză. Da, deci am dat pe single player. Deci nu știu ce. O să conduc așa, dar acum nu mai am chiar așa mare lag. BMW-ul ăsta se vede, deci e super în interior. Doar uitați-vă, acum mi se vede capul. Trat în capul meu. Wow, e cool. Wow! Se vede destul de mișto. Are aproape un design ca la i8. i8-ul din realitate a reclame. Ca la i8, numai i8-ul din realitate, fiindcă ăsta i8-ul, dacă îl aveți, chiar nu are un design în interior. Dar eu acum o să dai niște viteză. Și da, astăzi am să vă arăt și un bug, cum ați văzut un bug. Wow, uite că prinde și când. Dacă nu le răsturnăm ca ultimii nobi. Dar nu cred că să mai joc un pic. Bine. Dar cum să ies eu de pe linie chestia, cred că eu nici nu intru. Pe bine. Hai, la prind. Wow! Fac drift cu asta. Vorbesc serios. Nu prinde ea, nu știu ce viteză, fiindcă nu am de viteză. Nici nu pot să-i cumpăr motor de 2000. Oh, no, God! Am numai un ursuleț. Pistoale. Un urs. What the fuck? Așa, și dăm niște viteză. Am upgradat-o normal. Eu dacă nu upgradez o mașină, nu sunt normal la cap. Deci am văzut asta la Royal, dar noi am mers foarte puțin am mers noi și ne-a scos. Da, deci hai să trecem la bug-ul cu i8. Să ieșim aici frumos, nu o să mai pun pauză, că de ce să mai pun pauză? Da, deci eu, dacă vă întrebați de unde am atâția bani, păi i-am făcut cu i8-ul, deci eu aveam vreo 3 milioane și am început să tot cresc.
de la bagul cu ioptul, că am vrut să-mi iau iopt, că și Tentacion avea. Am trecut. Mașina asta e destul de mișto în interior. Poate că am să cumpăr, dar până nu trec la treabă. Acest 8 are un bug. Deci o să vi-l arăt. O să dau acum bani pe el. Bum. Eu l-am făcut negru. Deci l-am făcut eu negru. Deci l-am vândut de o grămadă de ori. Deci uitați-vă. Dacă dau pe acest motor de 200.000, îi dau, îmi scade 308. Deci îmi scade, nu plusează. Și dacă dau pe motorul ăsta cu 26 de lei, plusează cu 200. Deci, frate, ăsta a fost upgradat aproape la un motor ca ăsta. Dar dacă îi dau ăsta, îmi scade. Bă, deci are un motor mult mai mare. Îi dau la turbină, îmi plusează și o pot face de 188, cred că am uitat că nu m-am mai prea jucat. Da, pe 161. Să pun și un shit, că era să închid videoul și nebuneam. Deci, o să-l fac la culoarea inițială pe care el o avea. Așa frumos, o să mă duc la roți. Eu pe care o am acum, cred că pe ultima. Dar ar fi miștos ca să o pun. Destul de bine, deci BMW i8 se cumpără ca pâinea caldă. Deci nu că vă mint sau ceva, dar o să intru pe un legame acum și vedeți și voi despre ce vorbesc. Da, îi dăm aici la City. Sper să nu am lag atât de mari și voi o vindeți contra cost, fiindcă are mai mulți HP. Uai, că am lag deja. Trebuie să mergem încet, să nu o lovim. Că mai am și lag. E chestia că... Și o vindeți la 2 milioane. Deci, nu... Era și o să mă lovesc și după aia trebuia să mă mai duc și până să o repar. What? Era să mă lovesc. Se pare că avem aici și cromuri. Da. N-am mai intrat eu la acesta nu e un video, eu tot apăs pe ecran. Numai că nu există cineva să nu fie la business cu un crom. Ăsta e și zburător, deci... Wow, deci chiar e fain. Și scriem așa. BMW i8. Și punem preț, nu mai mult. 2 milioane aici. Bun, îi dăm 2 milioane și dacă aici nu mi-l cumpără cineva, o să ies de pe mapă și o să intru pe alta. Dar neapărat trebuie să mi-l cumpere. Da. Da, și nu pot să dai nici măcar puțin. Du-te, mă, de aici. Nici măcar puțin în spate, dacă nu pui frână, cred. Are 1161 ăsta cu Pagani. Deci gata, băieți. Deci ni s-a cumpărat BMW i8. Deci uitați-vă. Deci am făcut cu BMW i8. Sau poate am eu bug. Nu știu, scrieți voi în comentarii. Deci se fac atâția bani cu BMW i8. Deci cred că am bug eu să nu știu ce, numai faci bani cu i8. Deci faci bani, ajungi milionar. Nu, serios că ajungi milionar. Uitați, și o să mă mai duc încă o dată și o să fac tot atâta. Stați să vedem dacă suntem... Nu, că nu suntem upgradați. Cum vă arăt aici? Îmi scade 300.
8. Dacă îi dau. Bun. O cumpărăm și pe asta, că de ce nu? 161, deci BMW 8 se cumpără, deci n-are rost. Fraților, ok. Deci se cumpără 8. Poate mi s-a văzut ID-ul ăla aici, dar nu contează, că oricum o să joc cu abonații și chestii de astea. Deci se cumpără, uite pe ăla cu Supreme. Din desenul animat, nu mai știu cum. Familia Simpson, da. V-am zis eu că doar ăștia. Am zburător, dar o costat un pic până să-l facă. What? Mi s-a lăguit mie sau ce? Mi s-a lăguit, vorbește ăștia pe club. Nu, să nu îl lovesc. Bă, deci mi-e atât de frică că să nu lovesc, că după aia mai trebuie să-mi ies și să-l repar, că nu cumpără nimeni lovit. Se lovește destul de se lovește destul de ușor. Vreau să continui. Aici e nebunie. Deci dacă nu mi-l cumpără nimeni aici, nu mi-l mai cumpără nimeni. Deci dacă nu mi-l cumpără aici cineva, nu mi-l mai cumpără nimeni. Dacă l-aveam de 2000 HP, dacă aveți Game Guardian sau aveți, voi știți să faceți un bug, fiindcă eu m-am uitat la Royal la bug-uri, dar trebuie să-mi bage și reclame. Dacă e, oare ăla-i Chrome? Și scrieți așa, BMW 8, unde te pot să mai pleci de aici, dacă nu înșel, e 8. Uai, și pe ăla cu X6-le Pitbull. E leu că l-aș fi cumpărat. 2 milioane îi dați aici. Stați să vedem, mai pun aici un 0. Și să-l întorc să văd, ăsta e Chrome. Da, cred că e Chrome. Deci ăsta vine să mi cumpere. Sau intră în el cumva. Hai mă, zi că mi-l cumperi, bă, băiatule, bă. Băiatule, hai bă, dă-l, bă. Hai bă, cumpără, că nu te doare inima. Să văd, poate îl cumpăr pe... Poate cumpăr... Nu, că nu este din familia Simpson. Ar fi tare. Dacă ar veni el așa, de la 3 milioane. Hai mă, băieți, mă cumpărați-mă. Băieți, Gata, deci, dacă ziceți că eu îs hack sau ceva, deci n-are cum, frate. Deci n-are cum. Ori am bug eu, ori ceva trebuie să aibă, bă. Uai, să vede destul de ciudat. Deci n-are cum, bă. Deci nu are cum. Deci o să mai fac încă o dată, că pe episodul ăsta fac banii cu lopata. Wow! Și dăm aici și dăm. Sau dacă chiar vreți să băgați bani în joc, băgați și vă luați motorul ăsta cu 26 de lei. Scuzați-mă pe mine. Pe mână. Așa. Ok. Și vedeți și o să pun butonul aici. De la asta. Mobil, o să pun pauză. Da, deci se cumpără BMW 8. N-ai ce zice. Deci scrieți-mi în comentarii dacă și vouă vă face chestia asta. Dacă vreți să cumpărați motor de 200.000, vă arată că minusează, dar de ce să așa de bâlbâit? Dacă l-am lovit. L-am lovit, frate. Am lovit.
Zi-mi sincer, zi-mi sincer. Nu l-am lovit, dar poate cred că l-am lovit puțin. Dar așa nu se prea vede. Deci, se fac bani cu ioptul. Deci snob. Dar nici nu s-a lovit. Da, acum s-a lovit. Nu! Dar poate mi-l cumpără cineva, cine știe. Hai, da, mi-l cumpără. Vă cred eu că mi-l cumpără unul care face cerculețe pe aici. Unul să vină să mi-l cumpere, bă, frate. Deci, dacă îmi cumpără cineva i8-ul, deci nu știu, nebunesc aici. Stai că nu am mai scris i8. Dacă nu scriu 8. Ei, n-au, bă, uită și eu ce șmecheresc. Nu fie chiar așa. Puteți mai... Oare Chrome? Nu, cred că e Chrome. Hai, bă, și mi-l cumpără, frate. Te rog eu, cumpără-mi lumea, cumpără-mi. Oh, mai început să mai vină. E bine, deci o să stau aici. Dacă nu mi-l cumpără nimeni în 10 minute, o să ies de pe mapă și o să intru pe alta. Deci o să pun aici pauză. Să nu credeți că... Știri de ultime investigație. Un nebun s-a băgat în mine! Wow! Ești nebun? Deci interiorul la eu să-mi bat piciorul că e groaznic. Deci e groaznic interiorul la eu. Hai, bă, frate, mi-l cumpără cineva, că aștept de 2-3 minute. Aici. Uai. Hai, bă, tu, ăla oare e Audi? 2 milioane, l-ai pus și tu la 2 milioane? Frate, mi-l cumpără de, dacă mi-l cumpără, Lil Pup. Iertați-mă dacă greșesc, nu mă prea uit. Da, Lil Pepe la... Ce? Nebunul ăla, deci hai că o să ies, că se pare că nu mi-l cumpără nimeni. What the fuck? Și o să pun pauză. Da, deci sper să mă lase YouTube-ul să pun un episod de 20 de minute filmat cu Mobizen. Deci, frate, dacă mi-l cumpără cineva de tura asta, deci se fac bani cu i8-ul, n-ai ce zice de i8. Poate bag de la car parking. Da. Nu! Hidrantul nu mă face să-ți zic. Wow, de ce nebunie acolo? 6 m, ha. Oare ce are omul? A fumat ceva? A intrat fumat? Nu fumez nimica. Du-te, mă, cu... Du-te, mă, și mă lasă să vinde o mașină. Ești nebun la cap. Care model. Bă, dar ce are toată lumea de râde, bă? S-a stricat și mie ceva să râd. Și eu dacă nu râd. Ce rost mai are? Deci, asta e chestia, să ai o mașină de 1116 HP. Nu poți să dai un pic în spate că se duce până la naiba.
8. Gata. Ce? Nu mă lasă să-l vând? Ce? Bă, deci nu mă lasă să-l vând. Cred că o să închid episodul acum, că nu mă lasă să-l vând. Deci eu ați fost Cosmin, dați un like și un subscribe acolo. Îi salut!